Flashman. Hei, salutat gamerul Ianis și astăzi din nou merg from subs. Nu aveam ce să mai fac, Skyrim mere foarte băguit. Lilbet nu pot juca până nu bag update, așa că din nou merg from subs. Asta e cea mai recentă mapă pe care mi-a trimis-o și văd că e super tare. Ok, azi vedem ce a scris și Hei, sunt mare fan, am 9 ani și mă cheamă Cosmin. Sper să îți placă mapa mea, este de clip și Q&A. Rating. Nu spargeți blocuri, 10 like la episod, asta e regula pentru abonați. Enjoy. Ok. Cum se numește Fantoma? Ghost sau Ghost? Ce e mai tare, Netherblock sau Obsidian? Obsidian. Ce e mai ușor de spart? Glass sau Glass Pen? O să zic Glass Pen. Am avut dreptate. Laptop sau computer? Eu acum scrie de laptop. Laptop sau handball? Vrei să mai fac mape? Da. Ce e aici? De trebuie să spargi crafting. Bagi bupla aia. Hai de capul, nu știu cât de tare se aude la voi, dar la mine se aude super tare. What? Nu asta vreau să fac. Ok, God. Sper că avem destul. Ok. Ne mai trebuie un pic. Serios. Ok, God, am luat acum tot iron care era aici, dar God, acum văd că, fiți atenți, nu mai am destule stitch-uri, așa că o să pun pe pauză și o să mai iau niște lemn, God. Să încerc cumva că e explicat că n-am cum altfel. Ok, am revenit, acum mi-am luat niște lemn, stai să văd. Ok, God, cum vedeți, are lemnul. Și avem iron pickaxe-ul, pot face. Gata. Și cam atât cu această mapă, a fost destul de ușoară, mie mi-a plăcut foarte mult și dacă vreți să mai îmi trimiteți mape, doar le distribuiți pe Social Crafting, îmi spuneți cum se numesc și apoi îmi spuneți numele și eu o să vă găsesc mapa și o să apară la mine în episod. Eu am fost Gamer Ianis, până